Augustel, doinaș. Augustel a dat autism. N-ai prins și pe ăla. Autism. Hai, că azi deja am... Da, și olea că mai văd un gol. Ia-l și mutul, mai faci câte o fază de asta, așa, și în rest. Deja am dormit cu leșinătele astea. Din gură și nu comenta. Ia uite Popovice și-a luat loc acolo și-a cumpărat. Ia dă telefon și vezi Băurenii cât e. Sună Chetrui. Să sună? Chetrui. Da, și să spui Chetrui dacă cu Băurenii, nu sunt deloc. Dar cu Băurenii, duc acolo la Băurenii. Da, nu? Nu vreau primul gol. Așa la lui Radu? Băiatul ăla? Ce? Da? N-am văzut scurs, n-am văzut. Haot. Da, scot un 6 metri. Poartă și tot este ceva, nu se poate. Nu oprește. Nu mai filma. Ce? Nu-i consuma bateria. A, uite, se pune așa, creatură, facă și mai filmez aici. Filmez curul lui. Filmează. Mă, ce sexos. Te excită. Ajutați-le! Sprijiniți-l! Pentru că lăsați să nu ce fac cu băiatul. Ce ai, băi? E cât pus un cap în gură. Dai drumul, băi! Hai, primul! Du-te! Așa, bă, așa. Asta-l pe mine. Pregătește-te să ții gol. Deci te bară. Gabi, un gol, ei! Bun așa! Băi, bun așa! Hai că v-o reglat, hai. Dă-o direct, Adi. Băi, Gabi, dacă dai gol, ai o bere. Fără alcool. Da, eu 5. Așa e înălțime, două. Așa. Am prins golul. Băi, noroc-i bara groasă, că se rupea ei. Ce bară? Nu spar nimeni. Uite acolo, pentru Acolo a venit, nu? Hai, că o să mă iei două, las.